Salut, oameni buni! Am ajuns și la al treilea episod din podcastul nostru de supraviețuire urbană și autoapărare eficientă. În acest episod de podcast lansăm și o provocare pentru toți cei care lucrează cu arme de foc sau de antrenament și anume. Provocăm pe toți cei care lucrează cu arme de foc să se antreneze scoțând pistolul, mâna netrăgătoare. Dacă ai pistolul în tocul din partea dreaptă, scoate pistolul cu mâna stângă. Dacă ai cul de pistol în partea stângă, scoate pistolul cu mâna dreaptă. Aici apare un principiu Greyman despre care o să vorbim în episodul viitor. O a doua provocare este să încarci pistolul doar cu o mână. Știu că este greu și pare aproape imposibil, dar totuși prin antrenament se poate. Aceste provocări sunt pe premiza antrenează-te așa cum vei lupta. Omule, cum vei lupta rănit la mâna pe care te bazezi? Pe stradă.ro, blog de supraviețuire urbană și autoapărare eficientă, canal YouTube din experiență. Formează-ți mintea pentru supraviețuire și încearcă să previi cât mai mult posibil situațiile cu risc. Așadar, întotdeauna în baruri, cafenele, birouri, încăperi, așează-te cu fața spre ușă. Când parchezi, parchează tot timpul cu fața spre înainte ca să fii gata de plecare oricând fără să faci alte manevre. Când conduci, ține distanța față de mașina din față ca să poți pleca oricând spre stânga sau dreapta. Pentru a realiza asta ar trebui de fiecare dată linia imaginară de la bara din spate a mașinii din față să o avem proiectată pe linia imaginară a capacului capotei noastre. Când ajungi acasă și vrei să te dai jos din mașină, pregătește-te din timp. Pregătește-ți cheile casei, nu căuta în fața blocului chei, telefon, portofel. Evită să intri în scara blocului dacă vezi persoane dubioase sau o gașcă adunată. Nu sta pe telefon înainte să urci în casă. Fii vigilent. Stay safe. Nu sta cu ambele căști în urechi. Iar când te nimerești prin locuri dubioase, oprește muzica, conversațiile sau podcasturile pe care le asculți. Poți să revii mai apoi după ce a trecut pericolul. Primul nostru episod al podcastului a avut 8 minute. Aici am expus 10 principii de supraviețuire, 5 enunțuri, pericole la care sunt expuși tinerii pe stradă, cum se citește o hartă, ce poate să conțină o trusă de supraviețuire. În episodul al doilea, în cele 10 minute de podcast de supraviețuire urbană și autoapărare eficientă, avem expuse regula lui 3 sau cât supraviețuiește un om, despre acronimul HELP Me și cum ne ajută în resuscitarea cardiorespiratorie, ce poți face dacă ești ținut prizonier sau luat în captivitate, cum să porți cravata ca să nu fii strâns de gât, ce să faci dacă ai primit spray paralizant irritant lacrimogen în ochi, ce să faci dacă nu ești destul de sociabil, ce punem într-un rucsac de supraviețuire, despre paracord, ce putem face cu el și la ce folosește. O sugestie ca să fii cea mai bună variantă a ta. Tot în episodul de data trecută îți spuneam că în episodul de astăzi îți voi spune o autosugestie foarte puternică de atragere a banilor. Sunt fericit și recunoscător și îmi vin banii din abundență cu ușurință din surse multiple. Repetă zilnic asta de cât mai multe ori și mai ales imediat după trezire și înainte de culcare. Ai să vezi ce se întâmplă cu viața ta din punct de vedere financiar după doar o lună de zile. Așadar, acum o să o repet încă o dată, dar de data aceasta mai rar pentru a nu fi nevoie să derulezi înapoi. Sunt fericit și recunoscător și îmi vin banii din abundență cu ușurință din surse multiple. Să vorbim despre o mini-trusă tactică de evadare ce ar trebui să conțină o lamă de ras, o agrafă de birou, o clamă de păr, un șnur de kevlar sau foarte rezistent pentru a tăia scoci, coliere de plastic. Obișnuiește-te să ai la tine 2 astfel de mini-truse, una în zona gleznei, una în zona brâului, gen sub centură, sub curea, și antrenează-te să le accesezi din orice poziție cu diferite legături la mâini și picioare. Câtă apă trebuie să bea un om? Știți asta? Lăsați regula că omul trebuie să bea 2 litri de apă zilnic sau 8 pahare de apă. Uitați de asta. Regula este, omul trebuie să bea până are urina incoloră, transparentă să spunem. Ați văzut că dacă sunteți mahmuri sau după o beție sau după o răceală sunteți deshidratați și urina voastră este închisă la culoare?
podcastul de supraviețuire urbană, autoapărare eficientă, canal YouTube din experiență. Cu această ocazie promovăm și canalul de YouTube Autoapărare cu Sarmi, canal de videotutoriale autoapărare, antrenament și tehnici de arte marțiale. Ce ziceți? Un om negru trebuie să se camufleze? În podcastul viitor o să vorbim despre cele 3 reguli ale camuflajului și despre alte lucruri din aceeași sferă.